Salutare tuturor și bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint frigiderul pe care l-am comandat pentru bunica mea, deoarece cel vechi s-a stricat, așa că m-am hotărât să-i comand un frigider resigilat de pe site-ul EMAG. Ce este interesant, faptul că atunci când am dat comanda, exista acolo de bifat pentru ridicarea electrocasnicului vechi, în schimbul unui card cadou de 150 de lei. Ei bine, vreau să lămurim puțin lucrul acesta. Am discutat ulterior, după ce am dat comanda, cu cei de la EMAG și nu se oferă acel card cadou pentru produsele care sunt resigilate. Ce se întâmplă de fapt? Dacă bifați acea căsuță, o să vină și în momentul în care o să vi-l livreze, vă ridică și electrocasnicul vechi, doar că nu primiți acei 150 de lei card cadou. Eu sunt genul de om care nu citesc cam toate condițiile de pe site-uri, așa că dacă am văzut că există posibilitatea să bifezi acea opțiune, am bifat-o și mă așteptam să primesc acel card cadou cu 150 de lei, însă nu a fost așa. Pe scurt, îți livrează produsul pe care l-ai comandat resigilat și poți să dai la schimb acel electrocasnic vechi, să nu te mai încurce prin casă, curte și așa mai departe. Ei bine, avem un frigider Heiner, cred că este numele lui, se scrie Heiner, dar cred că se citește Heiner, nu știu, corectați-mă dacă greșesc. Engleza mea nu este atât de bună, sau cred că e nemțesc, s-ar putea să fie nemțesc. De 205 litri, alte caracteristici despre el nu știu să vă zic momentan, dar pot să vă las în descriere câteva lucruri despre el. A venit bine ambalat, pare destul de ok pentru un produs resigilat. Este primul produs resigilat pe care îl comand și chiar sunt curios să văd cât de ok este față de un produs nou, bineînțeles. Așa că, fără alte cuvinte, o să trecem la desfăcut, să vedem ce fel de frigider am comandat. Înainte de asta, haideți să vă arăt și frigiderul vechi, cel pe care l-am dat pentru programul Rabla și pentru care speram să primesc acel card de 150 de lei, dar n-a fost să fie. Este vorba despre un frigider din acela vechi, Arctic. El în acel moment era nefuncțional. După cum vedeți, începuse să și ruginească și am considerat că trebuie să îl schimb. Am scos ambalajul de protecție și acum vreau să vă arăt ce înseamnă un frigider resigilat. Avem aici o urmă mică de lovitură. Mai avem o urmă de lovitură fix aici pe margine. Și acum să vă arăt pe ușa de jos a frigiderului. Avem două urme de lovituri destul de mari. Acum, dacă nu vă deranjează aspectul ăsta și puteți să trăiți cu chestia asta, el de funcționat funcționează ok. Doar că dacă aveți o casă frumoasă și estetic vă deranjează, nu știu dacă ați alege această opțiune de frigider resigilat.
atunci cred că mai degrabă ar trebui să luați un produs nou. Aici la mine la țară merge și așa, deci pe mine mă interesează mai mult să funcționeze ok decât aspectul lui. În încheiere, ăsta este frigiderul resigilat pe care l-am cumpărat de pe EMAG. Și mai vă spun încă o dată, puteți să bifați și să vă ridice pe cel vechi, însă nu veți primi acel card cadou de 150 de lei.